Salutare, bine să vă aici de serie, o nouă serie de FNAF 3. Continui eu? A, zi. Da, mă, bine, hai să începem, că se duce timpul. Mihai să mă ajute, dar nu cred că să aibă cu ce. Hai să începem. Ce-ai zis, băi? Nu mai contează. Vedeți că la camera 8 este un afiș cu balonul. Copile, știu și eu, dar nu se face la noaptea întâi. Da, știu. Taci! Eu am zis lui Fonga, să tacă. Am auzit de pe Fonga. Bă, acum nu mai auzi, că i-am dat mult col. Flag. Cât a? 1 minut! Nu trebuie să mă întreb la fiecare secundă. Cât am făcut? Hai, poate închid telefonul. Implică și secunde. Nu știu, crezi că înțeleg, e 3 prima cifră de... A, 40. 2 minute aproape. Da? Ok, hai. La ce oră ești? Ora 1, bă, dai răbdare, mă! Vreau la noapte 2 să ieși. Ai răbdare. Hai să povestim. Ce? Ce? Ce să povestim? Nu știu, hai că, de exemplu, ce povesteam în episoadele cu Minecraft. Păi da, în episoadele cu Minecraft, eu de fapt jucam Minecraft. Aia ți-a aflat totul. Ok, păi și în episoadele cu FNAF 3 vorbim despre FNAF 3. Da. Da. Mamă, Uite, băi, de-abia ora 3. Știi ce fac? Mă uit pe televizor până să faci ora 6. Anunță-mă tu, că eu nu sunt la joc. Ai, bă, nu faci așa că se plictisește lumea. Și ce vrei să fac? Bă, știu, uite-te, știu, pe camere, admiră-le. Auzi? Da, aud că nu surd. E bine. Hei, uite-l pe Fuț, e atât de urât încât e să uit eu mai frumos la noapte. Wow, o robiță care scrie click, nu știam acest lucru. Hai! Le-am dat și eu ca să nu vă mai plictisiți. Să știți că știu să joc, dar la rugămintea lui Mihai, na. Știu să joc, doar că, cum să zic, nu poți trece de noaptea 5. Că e slabă. Noaptea 6! Faci gameplay acum? No! Sunt cu mangle. Bă, dar eu înainte eram cu balon, boi. S-a dus viața lui balonul. Mă las, că și așa n-avea nevoie de ea. Stai, că noi luăm pe altundeva. Eu v-am zis că știu să joc, dar voi mă contraziceți, mai ales Mihai. Nu te contrazic, bă, vezi că un balon colorat motivul ăla. Eu te întreb, tu chiar crezi că nu știu să joc? Da. Ce copac ești. Cam atât cu
acest episod. Scuze că a fost mai scurt, dar pot să filmez doar o noapte. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like. Mihai. Lasă, papa, dar... 5 minute, cam atât cu acest episod. La revedere!